Acum că v-am zis, la șortul ăla în care am dat o tură cu troteta, facem 1 kilometru. Ia vreo 7 minute și puțin, sau 8, ca la ăla altul. Deci începem de la copacul ăsta. De aici. Așa. Să treacă. Și începem să alergăm. Eu am alergat de multe ori 1 kilometru. Deci înainte de maraton eu alergam mult. Nu contează, e surpriză! Ai, mă loc! Dați-mă seama că dacă acum ne-a luat 1 minut, la 1 kilometru nu ia ceva. Și la maraton, unde am fost eu, nu trebuia să termin primul. Pe primele 3 locuri. Ci să termin. Scuzați-mă că am întors așa, că mă uitam la șireturi. Aproape se desprinde. Așa. Și important e să nu alergați foarte repede. Că dacă alergați repede, vă consumați energia. Am schimbat mâna, acum fac cu stânga. E obositor să alergi așa, dar merită. 1, că slăbești și 2, că dacă mergi la maratoane, o să te ajută mult. Mai sunt și de biciclete, la care nu cred că, sau nu, n-am participat. Era fix când am plecat în vacanță. Aproape am ajuns la jumătate. Au urlat ăia de acolo. Și-au păstrat cât de cât Trebuie să-mi păstrez energia. O să fie undeva o vale mare rău. Acolo-i noroi. Ți-am pus Adidas. Nu chiar ți-am pus, dar prea se urât. Urât rău. Așa. You drive?
Aici intrăm uneori. Nu mereu. Dar dacă nu mai puteți alerga, puteți merge. Să un pic, am făcut ceva. Patrick, dă-te. Aoleu. Vezi că mai avem 2 minute. Și trebuie să ne grăbim. Da. De acum bag tare. Eu în general termin 7 minute. Nu știu acum dacă o să terminăm chiar în 7. Cred că în 8 și puțin. Și hai, că pot. Dar o să termin în 8. Că nu e ușor să alergi așa. Mai ales că eu am și 9 ani. Am avut 8 acum 22 de zile. Nu, 23 de zile. Bagaje și persoane. Acum 2 de zile. Așa. O să terminăm în 8. Zic de acum. Dar nu putem să terminăm. Sau nu. Am început-o mai greu, de fapt, de asta. Terminam în 8. Am început-o mai greu. Cred că 9. E foarte greu să o alergi pe toate. Dar am alergat-o de peste 4 ori. Rău, am băgat prea multă lumină. Da? Unui teren care noi mergem rar. Hai că mai avem puțin. Băgăm tare până acolo. Încă un pic.
Nu cred că vede și dar dacă lăsă un pic mai jos lumina, da, zici că e măcar să înceapă ploaia. Așa. Ce am terminat chiar în 11 minute. Și la 1 noaptea. Că după aia nu mai Nu avem cum să terminăm în 12 minute. Zic eu. S-a adus conul. Puternic. Jos. Mergem și pe Emma la ziua ta? Da. Când faci? Și am ajuns. Până ajungem acolo la gașcă, nu ia 12 minute. S-a terminat în 2 minute. Ăla a fost 1 kilometru întreg. Da, du-te, au alergat 7 kilometri. Și cam atât a fost.